Salut! În episodul de astăzi o să vedem ce este ABS-ul, care este rolul acestuia, cum funcționează, ce probleme pot apărea, cum se diagnostichează aceste probleme și cum se repară problema acolo unde apare. ABS vine de la Anti-Lock Braking System, adică pe românește sistemul antiblocare a roților. Iar rolul acestuia este să prevină blocarea roților în timpul unei frânări bruște, asta pentru a preveni deraparia vehiculului, ceea ce va duce la un control mai bun al direcției în timpul unei frânări agresive pe o suprafață umedă sau pe o suprafață alunecoasă. Deși distanța de frânare atunci când intervine ABS-ul crește considerabil, totuși mașina se va opri în siguranță și nu va fi trasă în stânga, în dreapta, ci va avea o traiectorie destul de dreaptă. Principala componentă a sistemului de ABS este asta de aici. Nu știu cât de bine se vede, dar aia este o pompă de ABS, a cărui rol este cel de a controla fluxul de lichid de frânare care ajunge în cilindri în timpul frânării. În interiorul pompei există un sistem complex de solenoizi și bobine care controlează niște valve menite să controleze cantitatea de lichid trimisă în cilindri. Ca ABS-ul să funcționeze corect, are nevoie de un întreg ecosistem format din pompa de ABS, din modulul electronic ABS, din senzorii de viteză ai roților numiți și senzori ABS și nu în ultimul rând de un sistem de frânare hidraulic care trebuie să fie perfect funcțional, fără scurgeri de lichid și fără aer în instalație. Deci, ca să înțelegem, modulul ABS primește semnale de la senzorii de viteză de la roată cu privire la viteza roților. La modul cum acestea se învârt și dacă roțile se opresc brusc și la ce viteză se întâmplă asta. Astfel, calculatorul va ști cum să controleze frânarea. Dacă intervine, de exemplu, deraparea, calculatorul va mai lăsa frâna, iar o va opri, iar o va mai lăsa, iar o va opri. De exemplu, înainte când nu aveam mașină cu ABS, știam că dacă apăs frâna brusc, iar mașina derapează, merge sanie, ca să mă opresc eficient și ca să evit ca mașina să sară într-o parte sau în alta, lăsam ușor și făceam chestia asta. Ei bine, când ai ABS-ul, o face ABS-ul în mod electronic și nu va mai fi nevoie ca tu să lași și să apeși frâna astfel încât să oprești mașina eficient. Păi, din tot ce am spus până acum, se poate înțelege că pot exista mai multe lucruri care pot merge prost și care pot duce la defectarea sistemului ABS. Așa că hai să vedem principalele chestii care se pot strica. Păi, în primul rând, se poate strica pompa. De obicei, când se strică pompa, pe lângă faptul că ABS-ul nu va mai funcționa, o să se și audă unele sunete în zona pompei atunci când calci frâna, ca niște lovituri, niște clicăituri, iar frâna va deveni mai tare și mai ineficientă. Se poate strica modulul ABS. De obicei când se întâmplă asta, se aprinde becul ABS în bord și se pot observa și unele anomalii la vitezometru. Vitezometru ar putea să nu mai indice corect viteza, să aibă fluctuații și chiar să se oprească din funcționat. Asta, bineînțeles, împreună cu un bec ABS pornit. Senzorii de ABS de la roată. De obicei, pe lângă faptul că ABS-ul va înceta să mai funcționeze când există o problemă cu unul sau cu mai mulți senzori, o să se și aprindă în bord martorul ABS. O problemă sau mai multe la sistemul hidraulic de frânare.
În funcție de problemă pot exista mai multe simptome, ca de exemplu lipsa de pedală, lipsa de frână, scurgeri de lichid, aer în sistem. Deci toate chestiile astea o să ducă și la lipsa de ABS. Ca o curiozitate, dacă intră aer în pompa de ABS, o să fie necesar ca să aerisești pompa de ABS din tester, pentru că în cazul ăsta o să rămâi clar fără ABS și nu o să poți face aerisirea decât din tester. La fel, dacă se schimbă pompa de ABS, trebuie reprogramată și aerisită din tester. În funcție de natura problemei, o să trebuiască cel mai probabil o diagnoză computerizată. Iar odată identificată cauza problemei, aceasta se va rezolva prin înlocuire sau reparație. Cred că s-a înțeles despre cum stă treaba cu ABS-ul. Așa că ne vedem data viitoare. Salut!